Ceta mea așa-i fără de poate, da-ri-ra-ri-ra-ri-ra. Nu iau tot ceilalți băniși, cu să calde pilotiși, mă. Ce m-ai învățat să joc, ia ca așa, uite așa, după fluieraș din soc în mândrulița mea. Iar duminica când vine mândruliță, mândra mea. Vă-mi veselesc, măi, să nu uitați oamenii buni, măi. Numai 2 mai am dat și 50 de euro, am dat azi 3. Produs în Bucovina. Le mulțumim pentru prestația adusă pe această scenă și partenerul nostru de colaborare. Mulțumim și secretarul nostru continuu. Invit alături de șefet cu orchestra ansamblului Ciprian Porumbescu, dirijată de Răzvan. Serviți, vă rog, un pahar. Vă rugăm frumos. Laudești, să trăiești. Cele mai... Oricum, Bucovina este foarte întinsă, dar cele mai bune produse din toate domeniile, deci la Udești, Bosanci, asta e. La fiecare s-o fericiți că îndrășătoioasă că o făcut fina frumoasă că-i sărbătoare azi s-a-i nuntă mare Gospodar s-o adunat, gospodar și gospodinii, hai la joc cu mine. Mulțumesc, Săruna! Ar juca și el cu moșul, care în casă e roșu, cum jucat din mâini, cele tinerii.
Citari cu poate țara nească-i jocii doi Cașa-i schimbui până lasă caruța și cai Țara nească ce-o cânt eu, hai da cum e greu Cine joacă țara nească, cum se joacă la dorască Dumnezeu i-a dat noroc, din încolo foc Ia uitați-vă la mine, jocul ăsta nu știu bine Am să joc în merușeni și naturale. Firma este din Gura Mărului, șerifi sunt șefii mei, domnul Niță și Rotundu. De la cașcaval, la brânză, brânzetul de toată calitatea, smântână, nota 10, burduf, brânză frământată, toate sunt de foarte bună calitate. Găzilul poate fi găsit în centru, în fosta hală de miei, în hala de lactate. Albumului meu cel mai recent, bun găsit, dragi gospodari, bun găsit la Târgul de Toamnă, produs în Bucovina. Ceasa luați de bărete și uiți la căi și fete Și am venit când v-ați copilul Viața trece și puteți să vă trănim Sub paharul să ciocnim Mulțumesc frumos! Să vă Dumnezeu sănătate, viață lungă! Revenim cu cea de-a doua parte de folclor pregătită pentru dumneavoastră, cei ce sunteți prezenți și veți rămâne alături de noi. După o jumătate de oră de pauză, vom reveni cu ansamblu folcloric Dor din Moara, înainte de oră de pauză. Cum? De acolo? A fost ridicat cu copii. Da, el vine din Piața Mică. A, bine, generația lor, eu nu știu, mai mițițel. Sănătate. Nu? Vă sunat seara? Da, aici nu. Vă sunat. Asta e mai deosebit, am să de asta și cu brânza. Da, coordonate. Cătălin! Ce? Da. Slănină, 15 lei. Da? Ca ora asta. Cu plătit? Am plătit cu eu. Da? Adică la ce acum? Da, bună, bună. Andreea?
Are succes coșul nostru! Niște patouri foarte bune. Numai ori, prea bune carturi. Da, știu. Iar aici stau acolo cu rugări. Mai am slănină, stai așa. Slănină, ești mai puțin acolo? Era mai vorbesc și mărat. Da, cel puțin mai să gelatină. Mai merge gelatină. E ca să fie cer, stai să pune într-o pungă. Ce asta e cu ce? Dar pâine se pune. Vai, idei mai am. Mă uit așa, ia și la urmă hai cu noi.